care vinea aici și mergea acolo la școală. Drumul vechi Drumul vechi. care ducea până în sat? Până în sat la biserică. Acum e apă acolo, e crescut acolo. Da, da, da. E apă. De acolo de la pod. De acolo vine un drum așa. Coboră și pe merge aici. Aveți amintiri frumoase din sat? În 81, dar Dumnezeu s-a făcut drumul ăsta. În 81. În 81, că atunci a murit socra, în martie, în postul Paștilor. În 81. Că atunci țin minte că am pregătit să facem mâncare, e post, că a fost un postul Paștilor. Am pregătit mâncare acolo și au venit și ne-au mânat de acolo de acasă, de unde stăteam. Ne-au mânat la altă casă mai încoci. Da. I-au pușcat acolo, în drumul ăsta, din sus. Și apoi aceia au murit în 81. Atunci s-a deschis drumul ăsta aici. Nu a fost drumul ăsta, că a fost altul drum, drumul vechi. Da, da, da. Care mergea acolo, de mergea la magazin. Mergeau oamenii din sat mai de mult, că erau oameni. Nu era târgul la Mogoș, că acum este și la Mogoș, și peste deal. Peste deal Mogoș. Geamăna, peste Da, da. Geamăna, e Mogoșul. Da, da, da. Și vineau mogoșeni de acolo cu animale, aici la noi și durneau pe aici pe la noi prin sat, prin țara, vineau din Gezi, mergeau la tir cu animale. Da, da, da. Și apoi vineau mogoșeni și durneau aici la noi în sat. Vineau mogoșeni și durneau. Apoi vineau pe drumul acela, de acolo peste Geamănă, încocea și pe aici, și apoi durneau până dimineața, se sculau și se duceau. Și buciumani vineau de peste deal, iară vineau aici. Da, da, da. Buciumani, că nu aveau nici terenuri, târguri, că acum am așa la Mogoș este târgul. Nu, așa erau, așa vineau. Aveți amintiri frumoase de aici, din sat? Apoi, Aici ați copilărit, aici ați mers la școală. Aici mergeam la școală, dar eu am fost 7 copii la părinți. 7 copii la părinți. Și restul fraților? Ori murit. Toți? Toți ori murit. Mai eu sunt cea mai mică dintre frați. Ori murit tot, domnia. Ori murit aici în sat toți? Nu muri nimeni aici acum, că au fost duși. Care pe unde au fost duși. De ce ei au plecat? Au fost plecat, pe la Cluj, pe la Turdă, pe la Buciumani, acolo am avut o soră măritată. Acum are copii, nepoți. Și soțul? A meu? Da. A murit de 13 ani. 13 ani. A murit de 13 ani. Ce te face? Nu-i mai trăi nicio atâta, că-s bătrâne. Doamne, mulți ani. Câți ani aveți? 81. 81. Da. E bătrâne. Din 42 ești eu născută. În 42 sunteți Da. născută. Dumneavoastră ați prins al doilea război mondial. În plin război mondial sunteți născută, în al doilea război mondial. Țiu minte că eram copil. Când s-a terminat războiul aveați 3 ani. Copii. Bine știți dumneavoastră istoria. Bine știți. Războiul a început pe 1 septembrie 1939 și s-a terminat în vara anului 1945. Și atunci a luat sfârșit al doilea război mondial. Că eram acolo unde a fost casa la noi și acum e apă. Era un părâu. Așa, pe sub casă, mergea un părâu. Și dincolo de părâu vedeam, stăteau vecinii noștri, care au fost vecini. Și vedeam militari și cai. Cai pângar pe la Vironica. Da, da, da. Eram copil. Atunci era, nu știu, că era pe terminat, era războiul, cât eram eu de mare. Da, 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 era pe terminate, aveați 3 ani. Atunci am văzut cai și militari, îi vedeam pe fereastră. Tatăl matale a luptat în al doilea război mondial? A mers pe front? Cred că a fost. Da, da, da. Știu că tata era dus. Timpuri grele. Grele. Cum a fost după război? După ce s-a terminat al doilea război mondial? Apoi nu era, dragul meu, că am mâncat mămăligă cu cir de pe mămăligă. Am mâncat mămăligă cu cir de pe mămăligă. Știți dumneavoastră Da, da. ce e mămăliga? Da, da, da. Și ce cirul ăla care îl scuri. Restul care rămâne de la făină, nu? Nu, acela am mâncat, nu era sătui de pită, nu era pită, numai în zi de post atâta.
Iridea. Iridea. Că nu era. Da, da, Era da. greu de trăit și... După aia, imediat după terminarea celui de-al doilea război mondial, a început, după ce sovieticii ocupaseră România, a început colectivizarea în România. Avem surorile mele mai mari, care mergeau la țară, de lucrau acolo vara la Aveați pământuri aici? Nu, mergeau la țară, pe jos, peste deal, dragul meu, mergea la țară, pe jos, peste deal, pe acolo, pe unde, ce știu, pe unde știau ei drumul. Da, da, da. Mergea pe jos la țară și munceau acolo, vara la secere, ei câștigau o litră o litră de grâu pe zi. O litră. Să zicem că era 4-15 kg într-o litră, o ghiobă de litre. Așa se măsura cu ghiobă, cu litra. Deci lucra pentru grâu. Lucra de-a făcea câte 12 litri de grâu, unul. Aducea 12 kg de grâu. 3-14 kg. Era o ghiobiță așa, Da, da, da. de litre, așa îi ziceam, de litre. Aceia mergeau și lucrau câte 2 săptămâni acolo în câmp la țară. Se cerau la țăreni și a primit tonaj. O cresc, eu am fost mai mică, n-am ajuns să merg la țară. Ca pe atunci a s-o lua pământurile de pe la țăreni. S-o lua pământurile. Spunea surorile mele, ca pe n-or mai mers. N-or mai mers la țară, că n-or mai avut după ce mai mei, că s-or lua pământurile. Și s-or făcut colectivizările. Nu, așa au fost, dragul meu. Și apoi mergea toamna la cucuruze, de culegea cucuruze pe la teren și turneau în grajdul vitelor, în grajdul vacilor turneau. Mocanii noștri de aici, care mergeau aici. Acolo, Da, da, da. Acolo dormeau, acolo lucrau pe la țăreni, ziua și noaptea dormeau în grajd, înapoi a vacilor. Timpul grele, nu ca în ziua de astăzi. Acum e raiul pe pământ. Acum e raiul pe pământ. Raiul pe pământ, omule. Raiul pe pământ. Și tot nu prețuim. Ha? Și tot nu prețuim ceea ce avem. Nu prețuim și nu ne dăm seama de ce ne-a dat Dumnezeu. Să nu prețuim. Ori trăi zile grele. Și mai de mult, dragul meu, secerau cu secerea. Da. Cu secerea. Nu știu că știi ce e secerea. Ba da, știu. Știu cum să nu. E secerea, cu secerea atâta ziua în căldură de asta cum a fost și acum aici. Da. Greu cu secera. Greu să câștiga pita. Și apoi au venit colectivele și au luat pământurile și apoi nu mai mers, nu mai avut la ce mai merge mocanii, deci așa le zicea la Și dumneavoastră ați lucrat? Nu, n-am fost. N-ați N-am lucrat. fost, că eu pe când am răsărit, eu de 4-15 ani să o Dar pensie aveți? am un pic de pensie. Aveți un pic de pensie. De cheltuieli și de medicamente. Da, da, da. Nu, acum ce să facem, dragul meu? Că o să treacă viața, oare cum o trece? Să treacă viața cum o trece, că suntem trecători și muritori. Să ne ajute Dumnezeu. Așa este. Să întrece și să putem îndura treceți câte unii supra noastră. Că suntem cu păcate și suntem înrăiți. Biserica asta de aici e deschis duminica? Nu prea vine popa. Nu. Astăzi e sărbătoare, e Sfântul Ilie. Da, Sfântul Ilie. Dom'le, am citit aici în carte de Sfântul Ilie. În ce carte? A Catisteriu. Aveți la dumneavoastră? A Catisteriu ăla, da. Pot să-l văd și eu? Ce frumos să-l țineți împachetat. Aici a Catisteriu ăsta. Dar nu știu unde aici. Hai să vă dea Dumnezeu sănătate. Și dumneavoastră. Aici captistile, tăche, Sfântul Ilie, dar nu știu unde e pe la. Pe aici nici pe undeva e. Ilie. Și astăzi ați citit Da. că e sărbătoarea Sfântului Ilie. E Sfântul Ilie, prorocul Ilie. Da. Aici tuturor sfinților. Dumneavoastră citiți. Citesc, da. Ia că aici Sfântul Ilie, prorocul Ilie. Da, aici. Prorocul Ilie, da.
Mm. Da. Prorocul Ilie, da. Da, ce frumos o țineți împachetată, aveți grijă de ea. Era nu gusta moartea. N-a gustat moartea Nu prorocul gusta Ilie. moartea, s-o suit la Da. cer cu trupul, în car de foc. Ce multe știți dumneavoastră. Nu gusta moartea. Unul ăsta Ilie și unul Anoh. Aia nu gusta moartea. Dar zice că va veni înaintea venirii lui Hristos, Ilie. Va veni înainte. Prorocul Ilie se va arăta înaintea lui Isus Hristos. Da, da. Zice că Iisus iară va veni pe pământ cu sclavă și cu putere. Să judece vii și morții, E. a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Da. Să ne temem, dragul meu, de cineva. Să ne temem. Să nu uităm orice ar fi de cel ce ne-a creat și ne-a dat viață. Să se mărează. Aveți foarte mare dreptate. Zile de sărbători mai iau, că eu ce să fac aici singură. Da. Mai chichet și eu să mai uităm de grijurile lumii și de suferință. Da, aveți televizor? Vă uitați la televizor? Nu am. Nu aveți televizor. Mai bine. Nu mi-o trebuie, dragul meu. Că vreau copii să-mi aduc. Dar de Dumnezeu să ne aibă de grijă, să ne păzească de limbile cele rele. Da, bine. Și nepoți nu aveți? Nepoți? Ba, Nepoți, strănepoți? nepoți și strănepoți Și vin să vă viziteze? mai Vin, nu? Vin, și mă mai aduc, mă mai aduc. Sunt toți la oraș? Nu, că nu sunt la oraș. Am aici la HDR-ul, la jos, cu cobor în Lupșa. Da. HDR-ul aici. Am aici o fată meritat. Giulia e aici la tine. Și aici la biserică când vine popa? La Biserica Nouă? Da, pe... Nu, mirate, când mai Cred că numai când moare cineva. mai bine așa, rar, că nici oameni nu sunt. Nu mai sunt mulți oameni aici în sat. Nu mai sunt. S-au dus, nu mai sunt o câțiva bătrâni aici. Atât pe vreme rămânea pustiu satul ăsta de tetul. Că așa trebuie să meargă. O să dispară. Eu de că e dispărut aproape de haiva că să merg în casă. Dar ați rămas aici, n-ați plecat, ați rămas lângă glie. Da, pe unde să plecăm? Dar eu că și noi banii ce am avut i-am dat pe pământuri, ne-a făcut muieturi, pe dealuri, pe acolo ne-a făcut căsuțe, ne-a făcut... Nu, acolo ne-am băgat bănuții și ce-am muncit. N-am avut posibilitatea să ne luăm casă undeva mai la țară. De când e îngropată biserica? De când a ajuns la biserică? De când a ajuns tău la biserică? Da, și de când o băgat aici, de prima dată de aici, nu-ți minte spre ce să spui. Din 84 sau din 86, că în 81 vă spusei că s-o deschis drumul. Vreo 35-36 de ani. Aproape la 40 de ani. Sunt două tunele. Un tunel aici, în pământ, de trece la mușca dincolo, care vine cu conductele, aici. Și aici, de bagă aici. Și atât dincolo este de bagă. Da. Nu, și mai este un tunel acolo, în Măgură, în ce parte dincolo de tău, care merge de bagă și acolo este conducta, de bagă acolo la barar, de ridică sus. În 3-4 locuri are aici puncte de bagă. Da. Aici au fost așa pe vremea aceea, când au venit de mai înainte, au venit pe aici, de-o măsurat, aici și tot. Măsurat, au fost aici sonde și ori bătut sonde și avea, nu, oricum e drumul ăsta, rota, acolo, așa. Până în oraș cât faceți? De acasă, de la mine, fac un ceas și ceva. Un ceas și ceva. Da, pe jos. Drumul greu și iarna? Și iarna, tot așa, de pe jos.
Tot pe jos. Da, am și 80 de ani. Dar nu-i cineva să vă aducă alimente, să vă ajute? Nu ne aduce nimeni, nu ne aduce nimeni, nu ne aduce nimeni. Nu ne aduce nimeni alimente, noi trebuie să ne luăm. Uite și ce ne trebuie. Un ceas dus, un ceas întors. Mai mult. Mai mult, că până și... Că am 80 de ani, nu pot nu e așa tare și să viu. Mai mult faci de un ceas. Și ce? Un ceas și ceva. Un ceas jumate. Într-o cale. Pe acum mergem acolo și ne luăm ce avem. Și dumneavoastră aici v-ați născut? Aici n-am născut, aici m-am Mama, tata, tot aici? Da, aici s-au născut mama, tata. Bunici? Tot aici? Bunici, nu i-am știut pe bunici. Nu i-a știut. Au murit. Dar mama și tata și m-am căsătorit aici și am avut copii aici. Și părinții matale au fost îngropați acolo la biserică, unde e îngropată biserica de tău? Aici toți îngropați. Unde e biserica aia, unde se mai vede numai turnul, acolo toți sunt îngropați? Tot satul de aici e acolo îngropat. Tot satul e îngropat acolo. Păi și n-au făcut și ei ceva, să-i deshumeze și să-i mute în altă parte? Ori făcut cum au vrut, dragul meu, atunci și au plătit cum au vrut, că ne-au plătit pe noi, ne-au plătit, suntem plătiți. V-au despăgubit? Da, ne-au despăgubit, așa cum au vrut ei. Unii care au vrut s-au mutat de aici, restul au rămas. Care au avut putere, care au mai avut bani, care au făcut, au mai mulți bani, noi a rămas aici mai de margine. Și ceea s-au dus, dar ori mai murit, ori mai rămas și căți aici și îngropate. N-ați mai rămas mulți aici? Nu mulți au rămas aici, nu au rămas. Că aici am fost până acolo, de la biserică încolo. Am fost până la casa unde a stat directorul, unde a stat profesorul cu profesoara. Directorul școlii. Directorul școlii, da. Până acolo, acum stă o femeie acolo și a spus că femeia ce stă acum în casă la fostul director de la școală, a spus că ea a stat aici unde e îngropată biserica, da. Da. Și a spus că a primit casa aia de acolo, de la director. De la combinat, de la firme, de la combinat, casa aia. Da. Dar cred că nu mult mai este până în ajunge apa la ea. Nu știu, n-am luat. Apa a ajuns aproape de grădină la ea. Bate, dar pe amacine și ce face ea acum după ce... Știu, o cunosc. Stă singură, a spus. Singură, e cu murit și ai bărbatul. Da, a spus că a murit de 17 ani. Bate din noroc să le poate, dar pe acum ce să face? Și ce animale aveți aici? Aia asta, băcuța asta. Numai văcuță, numai asta, atâta? Numai asta, că doar n-am unde să o fiu. Și băiatele noi nu mai pot umbla după ea. Și n-am unde să o fiu, că unde o să iau apă, unde am avut aici grădini și pânate și locuri, terenuri de păsunat, de cosit. Păi și dumneavoastră stați singur aici? Da, pe mai stau și singură, mai bine și ginerii meu, Ginerele? Ginerele matale? Da, e mai bine. Cu fata împreună? Da, cu fata. Eu stau aici, mi-am mutat casa acum, aici din sus, din sus de drum aici. Și a stat înainte unde? Din jos, sub drumul ăsta. Sub drum? Sub drum am stat și astă primăvară trebuie să mute în casa, în 1 mai. La 1 mai am secat casa și v-am mutat. Da? V-am scos-o și v-am pus-o aici după drum. Da. Și acum nu-i tomna gata, da? Sperăm să o ghete acum. Îmi spune și mie cum a fost înainte. Când încă tău nu ajunsese în sat, cum a fost înainte? Era frumos în sat? Sat frumos. Era tot căsi, nu era pădure ca acum. Nu era pădure ca acum. Era aia pădure, dar nu așa. Erau multe familii care locuiau aici? Locuiau și cosau și le stăpâneau și le îngrijau și... Nu era ca acum, tema să umplu de pădure, să umplu de sărbăticiuni și mistreți și urși, cred că sunt aici în pădurile astea. Și urși?
Cred că sunt și urși, cred că sunt vache mici, de oglindă și vă face pe oglindă. Știți câte familii trăiau aici? Erau multe familii care trăiau? Da, pe... Cum să vă spun? Conviețuiau multe familii aici, în sat? Numărul la casa noastră, Mai țineți minte numărul la casa dumneavoastră? nu știu că nu știu minte, 226. 226, numărul de la casa unde ați avut-o. Da, de la casa noastră era. Apoi acum mai sunt 5 familii aici în Coci. Da? Aici de la podul în Coci. Da. Se mai sunt 5 familii. Nu. Tineretul a plecat de aici. E mai este acolo unde fuseră acolo o femeie cu 2 copchiluți. Acolo o femeie. Da. Are 2 copchiluți acolo. Unde ați mers încolo de la... A unde e șura aia acolo? Pe stânga e o șură. Și pe dreapta este casa, în față. Da, acolo e o femeie cu 2 copchiluți. Păi nu știu ce-o poate. Trebuie să meargă acum, sunt vacanță, dar trebuie să meargă la școală aici. Unde merg la școală? E departe Eu, pentru ei la școală. Departe, nu știu ce fac. Eu care de. Apoi mai sunt. Păi eu bătrânul e și nici o treabă. Da. Nu. Și spuneți că era frumos înainte aici. Foarte frumos. Sat frumos. Foarte frumos. Vinea drumul. Lume multă. Lume multă să mergea la biserică, s-a făcut bufet acolo alimentare, de când știu eu, cămin cultural s-a făcut. Cămin cultural s-a făcut. De oamenii din sat, că nu era curent mai de mult, nu era Da. aici curent. Nu era, da. Cu lampă. Lampă pe gaz. Vinea cu petrol, drumul de acolo de la pod, cum intrare aici la nea facă. Nu, cum ce se face? Toate trecătoare și toate de meri. Aveți dreptate. Asta e viața, o să fie și așa, n-avem ce să facem. Cred că are să plouă astăzi, cred că are să plouă. Că Mai inorat un pic. Mușcă grozav în țară ești. Da. Numai ploaie. Hai să ne acasă, nu mai bine. Aici. O, bate bine roba. Nu bine, dragul meu, bine. Nu bine. Noi vă doresc o zi frumoasă. Dumnezeu să vă ajute. Și dumneavoastră. Să vă dea putere. Să ne dea Dumnezeu putere și ajutor la neputințele noastre, că suntem neputincioși. Ce să zicem altceva. Doamne ajută. Să ne ajute Dumnezeu să putem duce până la capătul vieții. Și să merg. Nu merg la târ, la Găina, acum sâmbătă, cred că e. Târg? La Găina, acolo sus, la munte. La muntele Găina? Da, e sărbătoare? Dar cred că cam sâmbătă de nu se ține. Sâmbătă se ține? Nu știu când se ține, dar cred că... Ați fost și dumneavoastră? N-am fost niciodată. Niciodată n-ați fost? N-am fost niciodată. Vine lume multă. Știu că vine lume. Multe fete. Știu că căpătați fete. Da. Da. Nu, acum... E un term vestit de pe vremuri, da. Da. E. Frumoasă tradiție. Așa e. Na, hai tu, că să ne mai stăm.